2011 Biuci Mafia yeah. Câinii latră, ursul trece de cele mai multe ori, dar câteodată se oprește, face o excepție și le dă și lor la muie. Te-ai dus, muiscule, te-ai dus, te așteaptă afară fanfara, muiscule, te-ai dus și ești așa frumos în rochiță cu fundiță. O să ne lipsești, ai fost o pistă super friță. Te-ai futut în cur, în public ți-a plăcut, s-o zicem mai direct, nici nu te-a durut. Aveai antrenament, dar nimeni n-a crezut că o să ajungi o târfă ordinară moale la șezut. Băiat simpatic, tu în felul tău, puța ta cum ardeai tu, furios și rău. Când lumea s-a întrebat, ăsta o suge chiar așa, tu ai dat un tra-la-la-la-la-la-la-la-la. La groapă să te ducă tata, o să lăcrimezi, o să fac varsă lopata. Că-mi pare rău, n-am vrut să te omor, speram să-ți dau la muie din